Hola, ¿cómo estás, mi amigos? Aici Mood Metaverse pentru a treia zi în Zaragoza. Suntem bine, voi cum sunteți? Voi cum sunteți? Muy bien. Muy bien, muy bien. Gracias. E o zi mai înorată decât ieri, mai înorată și decât alaltăieri. Anunță și un pic de ploaie, niște dușuri, dar cred că vor fi ploi sporadice. Să sperăm. Să sperăm. Am început ziua în forță, cu multă voie bună. Băi, și nu știu, voiam să ridic și eu subiectul ăsta. Acum e o chestie, nu știu cât de... Dar hai să vorbim un pic despre ea. Am ajuns și ne-am cazat și în momentul în care ne-am cazat, ni s-a cerut un card de credit. Un card de credit ca să ne ia datele de pe el. Cazarea am făcut-o prin Booking. Acum, întrebarea este: n-am semnat niciun act, niciun consimțământ, că ok, sunt de acord, în fine, le-am dat cardul ca un om rezonabil, credul, naiv, sau, mă rog, ca un om rezonabil. Le-am dat cardul, mi-au luat datele, iar acum datele mele sunt la ei. O altă opțiune probabil ar fi fost să dau un depozit, facem un depozit. În cazul în care pornește alarma, că de fapt pentru asta este, în cazul în care pornește alarma de fum din cameră, că oamenii mai și fumează în cameră, deși e interzis, ei trebuie să te amendeze cu 300 de euro. Și asta o fac pentru acest lucru. Ori îți opresc 300 de euro depozit, ori le dai datele cardului. Pentru că am făcut prin Booking, ei n-aveau datele cardului. Acum, eu dau datele cardul respectiv la un moment dat unei domnișoare de la recepție. Domnișoara respectivă, ok, este angajata B&B-ului, dar știm noi oare ce face ea în viața ei personală? Că știm foarte bine că în momentul de față, peste tot în lume, sunt atât de multe scamuri cu cardurile, se copiază carduri, se nu știu ce, se nu știu cum. Mă întorc eu acasă acum și e posibil să mă trezesc cu diverse probleme în legătură cu acel card, că mi-au fost retrași, că nu știu ce, că nu știu cum. Ok, ei nu înregistrează și numărul ăla CVC de 3 cifre. Chipurile ți înregistrează doar cele 12 cifre, sau câte sunt, 16 de pe card. Poate da. Dar acum eu știu ce face domnișoara respectivă. Dacă domnișoara respectivă, că eu n-am fost atent, n-am văzut ce a făcut după descul respectiv, după biroul respectiv. Ce fac? Mă trezesc că, bun, și nu mi se pare prea ok practic asta. Adică, bun, e problema voastră că n-aveți. Discutați direct cu Booking, luați-vă datele de la Booking ale cardului și date oficiale să rămână undeva scris. Pentru că mie cerându-mi cardul, ok, eu n-aveam 300 de euro cash. Nu puteam să fac depozitul. Atunci rămâne decât să-i dau cardul, să-i dau datele cardul, mă rog, și să vedem ce se întâmplă. Dacă ai noroc sau dacă n-ai noroc cu o persoană rezonabilă care nu e de fapt un hoț sau, mă rog, nu face parte dintr-o grupare din asta de copiat carduri și așa mai departe. Da, nu știu ce să zic, o să ridic problema asta și cred că o să scriu și ceva către Protecția Consumatorului să văd ce răspuns se primește din partea lor, că nu e, practic asta e întâlnită cam peste tot. Adică la B&B-uri îți cer card. Nu mi se pare tocmai ok. Dar o să ridic problema asta. Dacă aveți puncte de vedere sau sunteți mai bine informați sau credeți că e ok, spuneți-ne și nouă ce punct de vedere aveți în legătură cu treaba asta. Bun, noi până una alta, uite, cred că ăla e. Ăla e? Cred că ăla e. Mergem, ne îndreptăm spre cel mai mare și mai precis orologiu din lume, cu o aiură de 31 de metri, deci ceva destul de mare. Am plasat într-un parc foarte aproape de zona unde suntem noi cazați. Mergem să-l vedem pe acest cel mai mare și mai precis orologiu solar, că despre asta e vorba, nu este un ceas. Și cred că ăla e, hai să vedem pe unde traversăm. Ne revedem de acolo, de la loc. Dacă voiam să mai adăugăm ceva, că și-a adus la Oana aminte de o chestie. Da, mă gândeam că ne-am mai cazat la B&B-uri. Da. Și
și nu ne-au cerut niciodată depozit sau cardul, efectiv, să le Da. dăm cardul. Exact. Adică, până la urmă, mi se pare rezonabil, fiecare își face politica, mă rog, asta de acoperire a daunelor Corect. cum dorește, să-ți ceară depozit, să nu știu, habar n-am. Dar de fiecare dată când ne-am cazat, singurul lucru pe care l-au făcut pentru securitate a fost să ne scaneze buletinele. Să-ți facă o pozie. Da, În o poză la... eventualitatea în care, s-a Se întâmplă întâmplat ceva. în camera respectivă, să dea de tine, să nu știu ce. Și ne-am cazat tot prin Booking, prin intermediul adică Booking. Nu am făcut Nu neapărat prin Airbnb sau... rezervări directe. Da, da. Bă, nici n-ai cum să le iei, adică cum știi tu să cauți, mă rog, în fine. E mai ușor să faci prin Booking căutarea asta de... Ideea e că eu asta încercam să-mi aduc aminte, că doamna de acolo de la recepție îmi spunea că cam așa se practică. Și zic, ok, cam așa se practică, eu nu prea mi-aminteam, sincer, să fi dat datele de card. Nu știu, parcă mi-am amintesc o dată pe undeva în Italia ne-au cerut 100 de euro depozit, asta parcă mi-amintesc. Ok, Dar, adică nu ne-au cerut cardul niciodată, nu mi-amintesc ok, acest da, lucru. 300 de euro oricum, 300 de euro mi se pare foarte, foarte mult odată. Și nu cred că asta e metoda corectă, chiar dacă, ok, poate o au ei în politica lor internă, dar politica lor internă nu înseamnă că e și una corectă față de consumatorul final, care suntem noi, turistul sau, mă rog, cel care se cazează. Și atunci merită, eu zic că merită întrebat, merită făcut un demers să aflăm dacă e normal așa ceva și dacă nu e normal, să schimbe practica asta. Ei, acest B&B, cât și alte B&B-uri care au această practică. Pentru că nu e normal, nu e normal. Eventual, da, ce să zic. N-am ce să mai zic. O luăm pe aici? O, pe dedesubt aici trebuie să trecem. Nu mă, că sus e strada. O luăm pe dedesubt pe aici, că uite, aici se termină. Hai că mai avem un pic și ajungem la orologiul solar, care, mă rog, nu cred că o să ne indice prea mult astăzi, că e... Se pare că este nor și nu avem umbre din astea soft, nu cred că vedem nimic. Bă, dar chiar când e umbră, ce rost mai are orologiul solar? Nu mai are niciun rost. Da, mă rog, bine. Astea sunt subiecte tabu. Ți-a crescut un orologiu solar din capul Ana, o corniță, ia uite, ți-a corniță. Da, în spatele nostru este acest orologiu solar, cel mai mare orologiu solar din lume, care se află aici în Zaragoza, 31 de metri, cel mai precis orologiu solar. Foarte, foarte interesant. Momentan aici nu prea e lume, se zice că ar fi un loc popular de vizitat pentru turiști. Este folosit și în scop educațional pentru a învăța copiii, tinerii, de cum erau folosite înainte mijloacele tradiționale de măsurare a timpului. Și eu o să fug până acolo, doar să vedem ca diferență de înălțime și mă filmez când ajung aproape de el, să vedem care e diferența. Wow! Wow, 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 wow! Wow! Cât de mare este! Alo? Alo? Nu se aude, nu se aude! Nu se aude, nu se aude! Nu se aude, nu se aude, șuie. Mamă, este impresionant din lateral așa să vezi. E cât blocul ăla. E cât blocul, frate, e cât blocul. Uite-te și cât de mare e. Și tot spațiul ăsta liber, de jur împrejur. Da, să vezi dita mai consola asta. Wow, wow, wow. E chiar lângă râul Ebru, e într-un parc micuț, dar drăguț. Și cam atât cu orologiu. De aici mergem spre, unde mergem? Spre centrul ăla expozițional sau cum se numește? Da, mergem spre o zonă în care a fost realizată expoziția internațională din 2008 și avem multe pavilioane interesante acolo de văzut. Poduri, podulețe, chestii mișto. Da. Uite cât de mare e acul ăsta, băi băiat. Acul care va înțepa bula imobiliară din România. Poc! O altă piață superbă în care ne aflăm chiar acum, Plața de Toros de la Misericordia. De ce este Plața de Toros? Pentru că aici întâlnim și această arenă, bineînțeles, o arenă de corridă, atât de întâlnite cam peste tot prin orașele mari din Spania. Bineînțeles, în față avem și reprezentarea, bustul
celui mai mare toreador aragonez, Nicanor Vilalta. Aici bustul său și impresionantă arenă. Nu știu dacă cred că se mai fac și în ziua de astăzi coride. În orice caz. Nu știu cum e treaba cu protecția animalelor la ei aici, vis-a-vis de uciderea taurilor sau, mă rog, tratarea lor într-un mod atât de brutal și primitiv. Ce părere ai de tratamentul pe care îl aplică ei în coridă taurilor? Unul oribil, ce părere să am. E ceva primitiv, nu? Da, mi se pare horror. N-ar trebui să se mai... N-ar trebui să se întâmple chestia asta cu niciun animal. Da. Poate unor politicieni corupți ar fi o idee să li se întâmple treaba asta? Iglesia de San Pablo de Zaragoza este clasificată ca sit al Patrimoniului Mondial UNESCO datorită arhitecturii sale Aragon mudehar de excepție. Biserica a fost construită în secolul al XIII și al XIV-lea pentru a înlocui o mică capelă romanică situată pe atunci la periferia orașului. Cu naosul său unic și plafoanele boltite, interiorul dă un sentiment de spațialitate. Capelele dintre contraforturi prezintă lucrări de artă rafinate. În timpul secolelor al XV și al XVIII-lea, biserica a fost îmbunătățită și extinsă. O piesă obligatorie a perioadei Renașterii este altarul principal dedicat Sfântului Pavel, realizat din lemn aurit de sculptorul Damian Formet din 1515. Cea mai remarcabilă însă caracteristică a acestui monument este magnificul turn octogonal mudehar cu detalii excepționale de design maur. Am ajuns și la Palatul Aljaferia din Zaragoza, care este un exemplu remarcabil de arhitectură maură din perioada Taifelor. Construit în secolul al XI-lea, este unul dintre cele mai bine păstrate edificii islamice din Spania și a suferit modificări în diverse perioade istorice, devenind un simbol al îmbinării stilurilor arhitecturale islamic, gotic și renascentist. Arhitectura islamică, curtea interioară, Patio de Santa Isabel, este punctul central al palatului, decorată cu arcade cu motive arabe și grădini. Arcurile în formă de potcoavă și decorațiile geometrice sunt elemente definitorii ale stilului maur. Sala regilor Taifa este împodobită cu tavan din lemn decorat și ornamente detaliate în stil arabesc. Influențe creștine și gotice. După cucerirea creștină a Zaragozei în 1118, palatul a fost transformat și extins. Capela Sfântul Gheorghe San Jorge este un exemplu de adăugare în stil gotic. Fortificațiile exterioare, inclusiv turnurile și zidurile, au fost consolidate în perioada medievală. În timpul regelui catolicilor Ferdinand și Isabela, palatul a fost transformat într-o reședință regală. Salonul regal prezintă decoruri renascentiste combinând motivele gotice cu elemente clasice. Fortificațiile, zidurile acestea masive din cărămidă, turnurile circulare și șanțul înconjurător subliniază rolul defensiv al Jafarei. Turnul Trovadorului, menționat în opera Il Trovatore de Verdi, este cel mai vechi element al ansamblului. Turnul pe care îl vedem probabil în spate, ăla de acolo, nu? Decorațiuni, din punct de vedere al decorațiunilor, mocarabe, stalactite decorative în tavan, un simbol al artei islamice, ornamente florale și geometrie sculptate în piatră sau lemn, texte arabe care celebrează gloria lui Allah sunt gravate în multe părți ale clădirii. Astăzi, Aljaferia găzduiește sediul Parlamentului Regional al Aragonului și este un important obiectiv turistic.